Suntem pe traseul de la Marvin. Ne-am ales o zi destul de călduroasă pentru plimbărica asta. Dar facem o pauză, ocazie cu care aș vrea să vorbim puțin despre casca pe care o avem la test. Îi spune Alpina Anzana. Are un nume drăguț pentru că Anzana este Col d'Anzana, pasul Anzana din Elveția. De fapt, de la granița dintre Elveția și Italia, așa că e o zonă cum nu se poate mai pitorească și potrivită pentru bicicletă. Așa că... Și nu doar numele, aspectul căștii este foarte frumos. Asta arată super bine. Producătorul Alpina spune că Anzana este pentru entry-level enduro. Cu alte cuvinte, are o protecție mai mare la spate, o să vă arătăm. Și vine un pic mai mult peste ceafă. Căștile adevărate de enduro au protecția și mai mare și la tâmple. Dar asta fiind entry-level enduro, înseamnă că protejează mai bine decât o cască obișnuită de cross-country sau, ce să mai zic, cea de șosea. Ție cum ți s-a părut până aici? Foarte confortabilă și îmi place că este mai lungă și în față. Cozorocul. Da. Cozorocul face toți banii de foarte multe ori. Da. Și la protecție. Simt diferența față de căștile. Și la protecție. Cozorocul nu este doar pentru umbră, este și dacă cumva cazi și faci un faceplant. Cozorocul, cu cât e mai robust, iar ăsta arată binișor, protejează să nu te lovești la salvează nasul. Da. Ventilația, câte grade am avut până 46 aici? Arăta la un moment dat. 46 la soare. Nu mi s-a părut că m-am încins prea tare, a fost foarte bine. Da, bine, a fost și pe urcare, deci dacă chiar și pe urcare ventilația e bună, sunt o mulțime de fante, nu știu câte sunt, e greu de numărat, dar le găsiți în specificații pe site oficial. Culoarea e foarte frumoasă. Culoarea asta, oficial îi se spune Orchid Glossy. Da. Adică strălucirea ce floare, orhidei. Deci orhidee. Mie mi se pare că e un mov. Da, un fel de roz mov metalizat. Lila? Da, putem spune și lila metalizat. Bărbații au o gamă mult mai restrânsă de culori. Eu văd un mov, dar de fapt e un lila care nu știu ce culoare e, iar nemții spun că este orchid. Iar legat de nemți, casca este fabricată în Germania, spre deosebire de ce ne-am obișnuit cu toate să fie fabricate în Taiwan, în China, în Est. Asta e fabricată în Germania, are la spate un sticker care atestează treaba asta. Și asta înseamnă că, da, e mult mai bună. Protecția este garantată în cazul unei căzături obișnuite, adică acum dacă caz mai nasol, nu știu ce să mai zic. Episodul următor. Da, sperăm să nu testăm chiar și asta. Am văzut totuși un neajuns la spate pentru fete, că este culoarea pentru fete. Da. La spate nu pot să-mi prea bag coada prin... Unele modele de căști au unde e hamul din spate care se strânge cu rotiță, au o gaură specială în partea de sus pe unde este codița de păr. Aici nu este. Soluția nu e așa complicată, pur și simplu îți faci coada în jos. mai jos și faci codița în jos în loc să fie ponytail. Da. Este, cum îi zice la asta? Nu știu. Codița în jos. Da. Mai sunt disponibile și alte culori. Am mai văzut la importator la noi alb, este o variantă neagră, parcă și un bleu marin sau un gri, un gunmetal, ceva de genul ăsta, oricum sunt mai multe variante. Ce am mai observat, aici în spate, dacă te poți mișca puțin, aici în spate este un fel de balama care mișcă hamul, reglează partea din spate a hamului, o face mai sus sau mai jos. Și ajută, și asta ajută, este un reglaj în plus pe care nu-l vezi de obicei la alte căști. Ajută să stea casca mai bine pe cap. Prinderea este și asta cu reglaj dublu, nu este un simplu trident cum găsim pe la căști în general. Este, bineînțeles, reglajul Kinji și al doilea reglaj este partea asta de aici cu
clicuri, mai multe clicuri. Se introduce o parte într-alta și ai mai multe clicuri ca să faci un reglaj fin. De fapt, după ce reglezi chinga principală, ai și reglajul fin. Da, și este foarte confortabil. Așa, și mai este un burețel aici pe care noi l-am scos pentru că era prea dur și mă durea sub bărbie. Nu era confortabil comod. așa. El e pus acolo de fapt să sporească confortul, să acopere. Da, pentru cine are fața mai mică e o problemă, pentru că era destul de lung și destul de dur. Și atunci nu se mula pe relieful bărbiei prea bine. Iar ultimul reglaj este aici, sub urechi. Se reglează și tridentul ăsta mic aici, să-ți poziționezi perfect chingile de o parte și de alta a urechii. Da. Per total, foarte mulțumită. Super cască, arată și foarte bine așa ca formă. Da. E de firmă, Alpina e super firmă, super brand german. Așa că eu personal o recomand, iar tu care ești purtătoarea și testărița purtătoare, zici că merită. Da, sigur.